Studioul cinematografic Animafilm prezintă Pățaniile lui Azorică. Îl cunoașteți pe Azorică? Nu? Să vi-l prezint. Azorică e un cățel drăguț cu ochi ca de mărcică, alb, pufos, neastâmpărat și tare lacom. Într-o zi de vară, Azorică se plimba prin grădină. Deodată vede prin gard, în iarbă, ceva care se mișcă. Fuge să-l ajungă, îl prinde și trage. E o coadă, dar coada e cam lungă. Trage și deodată o labă îl lovește de îl amețește. Ce mai păcăleală, era mutănică. Azorică, supărat, păcălit și lovit, se așează în grădină sub fereastra bucătăriei, lângă niște lemne. Stând așa, de la bucătărie îi vine un miros grozav, de friptură. Se uită și vede o farfurie cu friptură așezată pe fereastră să se răcească. Azorică urcă încet pe lemne să ajungă la friptură. Lemnele s-au prăvălit și Azorică, sărind, abia a scăpat. Dar Azorică, lăcomică, a și uitat ce i s-a întâmplat. Zărind mai multe vrăbii ciuculind dintr-o farfurie, repede se ascunde în tufiș, la pândă. Și cum stă ascuns, se gândește, cum să fac ca niciuna să nu-mi scape? Deodată Azorică sare din tufiș, gata să le înhațe. Vrăbiuțele însă au spurat. Iar Azorică a ajuns cu labele în farfurie. Și în graba mare își face din farfurie cu geamii de pălărie. Iar vrăbiuțele râd de el. Sâc, Azorel, așa pățește cine se lăcomește. Cum aleargă prin grădină, farfuria îi cade de pe cap. În drum îl întâlnește pe Lăbuș. Azorică și Lăbuș sunt prieteni foarte buni, dar să vedeți ce s-a întâmplat și pentru ce ei s-au certat. Pe cărarea din grădină, amândoi zăresc un iepurici păcălici. Azorică strigă, mie, Lăbuș și el, ba, mie. Amândoi căței au prins de jucărie și au tras de ea până au desfăcut-o. Azorică s-a rostogolit cu rotițele, iar Lăbuș cu iepurașul. Lăbuș, supărat, a lăsat iepurașul și s-a dus în curte la Dulău, câine mare și rău, care tocmai a găsit un os. Vrând să roadă și el din osul lui Dulău, întinde laba, dar Dulău sare la el și începe bătaia. Azorică se apropie pe furiș, ia osul și fuge, păcălindu-i pe amândoi bătăușii. Dar Dulău, câine rău, îl zărește pe Azorică și lui Azorică îi e frică. Văleu, trebuie să fug, cu Dulău nu-i de glumit. Pe când Azorică alerga, lângă o bancă, găsi un cățel jucărie care semăna cu el. Așa o să-l păcălesc pe Dulău, gândește el.
Așează jucăria în drum și fuge mai departe. Dulău furios se repede spre cățelul jucărie. Ah, te-am prins, hoțomane! Ajuns acasă, Azorică de spaimă a nimerit drept în sufragerie. Aici s-a ascuns într-un fotoliu. Obosit de atât alergat și teamă, s-a culcat și a adormit. Din grădină, pe fereastră, intră o albină și se așează tocmai pe urechea lui. Speriat, Azorică se trezește și se întreabă: ce-o fi oare? Neastâmpărata albină îl tot necăjește, bâzâindu-l mereu. Azorică, nevăzând-o, crede că e ascunsă în fotoliu. Albina iese pe fereastră, dar Azorică nu se lasă, trage și trage de fotoliu. Arcurile se desfac și Azorică, cel răzbunător, pleacă după albină în zbor. Zborul s-a terminat și Azorică pe covor a aterizat. Am visat oare? Ce s-a întâmplat? Spune, dragă Azorică, când te faci cățel cu minte? Sfârșit. Reeditarea 1978.